Să ne rugăm pentru cei dragi nouă. Noi, cei care am pus început pocăinței, suntem, oricât am fi de răi, încă și oameni buni, pentru că ne dorim să facem binele, să facem fapte bune. Dar se întâmplă să nu fim conștienți ce faptă bună și cât e de folositor să ne rugăm pentru cineva. Haideți să facem chiar în seara asta vreo 100 de fapte bune. Să luăm în minte pe rând 100 de persoane care ne sunt dragi. Cei mai avansați puteți să-i alegeți pe cei ce vă fac rău sau nu vă iubesc, adică pe vrăjmași, și să spunem pentru fiecare: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-l pe cutare. Și la sfârșit să spunem: Doamne, miluiește-mă și pe mine păcătosul sau păcătoasa, și vom avea pace și bucurie în duhul nostru. Revin la ocazia pe care ne oferă lucrul mărunt al vieții noastre de zi cu zi de a ne întâlni prin El cu Dumnezeu. Să devenim conștienți că El, Dumnezeu omul, Mântuitorul nostru, ne cheamă la această întâlnire când ne spune: fără mine nu puteți face nimic. Acest nimic înseamnă chiar nimic, pentru că puterea pe care o avem în noi este de la Dumnezeu și Dumnezeu a dat-o pe mâna noastră și El ne dă libertatea să o folosim. Și când fac ceva rău, tot cu această putere fac. Dacă Dumnezeu nu ar îngădui, El nu ar vrea să fac răul pe care îl fac, clar îngăduie, în virtutea tainei libertății să fac fapta rea pe care o fac, El mi-ar lua viața în clipa aceea și nu aș mai face-o. Dacă înțeleg asta, mă cutremur, în tot ce am făcut astăzi, fără să-mi dau seama, am folosit puterea lui Dumnezeu. Și tot ce am făcut rău a fost răstignire pentru El, pentru că am făcut cu puterea Lui ceva ce El nu voia să fac. Asta înseamnă că răstignim cu faptele noastre rele. Folosim viața pe care ne-a dat-o și în care ne ține împotriva Lui. Conștientizând asta, vom fi mai motivați să punem toate gândurile și toate faptele noastre înaintea lui Dumnezeu. Nu va fi ușor, avem nevoie să ne străduim pentru asta, dar vom vedea încă de la primii pași că merită.